Bună ziua și bine v-am regăsit într-un nou clip. În clipul ăsta hai să vă dau un pont foarte rapid vis-a-vis de capacele astea pentru țevile de la garduri, cum e cazul de față, gardurile astea. Să fie videoclip scurt, mai concret, nu luați astea gri, că sunt foarte, foarte casante. Cum vedeți în imaginea alăturată, s-au și crăpat la o bătaie cu scândura. Am pus o scândură deasupra ca să spun că nu am dat cu ciocanul direct și s-au crăpat din mama focului. Astea sunt mult mai bune, am dat cu ciocanul direct și merge. Și pentru a vă și demonstra, fac o scurtă și mică demonstrație. Am adus rapid niște țevi aici și o să facem câte o probă. Începem cu ăsta din plastic mai moale, cu ăsta negru. Îl potrivim un pic aici așa. Și acolo la ăsta, după cum am spus, o să-i dăm direct cu ciocanul. Sper să nu cadă de acolo. Și s-a intrat fără nicio problemă, că el este foarte maleabil, moale și ca lumea. Asta este un videoclip pentru a evita și voi, dacă vreodată o să dați de el, că nu o să aveți treabă, să evitați cumpărați aceste capace casante. Și acum dăm ăsta, dar o să căutăm de data asta o bucată de lemn. Pentru a reduce contactul din metal. Tot așa l-am potrivit primul rând. L-am potrivit aici. Se vede că se potrivește perfect. Sper să se vadă. Și dăm aici. Punem așa. Sper să vadă acolo. Asta e o țeavă mai mare. Punem așa și dăm. Da, nici nu l-am băgat tot și el deja are aici o crăpătură care, uitați-o, mai facem o dată probă. Facem cu ăsta lantul, încă o dată aici. Nu îi dau direct cu ăsta pentru că crapă siguranță. Mai încercăm o dată. El a intrat, de data asta a intrat mai bine aici, ia uitați cum a pocnit ăsta lantul. Deci despre asta este videoclipul ăsta scurt, nu recomand aceste capace casante când aveți de luat pe viitor, evitați-le. Sau pur și simplu au explodat aici, s-au măcinat. Și bătem ăsta lantul negru pe care le recomand, nu spun firmă, nu spun nimic. Și ca să fiu, da, tot așa, am potrivit până la prima treaptă, îi dăm tot cu lemn, nu? La cât am bătut, aici mi-a sărit buza asta, e ceva normal. Merge bătut mai tare, trebuie să-l batem și mai tare, dau direct așa. Și bați aici ca ursul în dobă, cum este vorba, și nu are nimic, ca să rezistă mult, mult mai bine. Deci să încerc să-l scot, ca să vedeți dacă s-a rupt. De obicei îl scot cu o dată, nu am.
De ce fac clipul ăsta? Din cauza că am pierdut timp. Lucrarea asta este la câțiva kilometri de oraș unde lucrez eu mai des și mă irită faptul când pierd timp pentru dus aceste produse înapoi și cumpărat altele. Un drum care, per total, pierzi mai bine de 2 ore dus, reglat contul cu astea și luat astea și revenit și montat astea la locul lor. 2 ore care mai bine le stau acasă. Da? De-aia este clipul ăsta, pentru a evita și voi să faceți greșeala pe care am făcut-o eu. Nu e o greșeală foarte mare, pentru că toți trebuie să mănânce o pâine și cei care produc asta. Da, așa arată capacul, este super, super, asta, teaca asta este intactă, buza asta s-a dus pentru că aici țeava asta e de 3 mm, dacă era de 2 nu se rupea buza asta, dar el stă foarte, foarte bine aici. Și ăsta fiind primul, sper să nu rup lama, ăsta fiind primul, stau foarte bine. Nici nu îl mai scot. Ba da, îl scot ca să-l las lui nene Alex pe aici pe undeva, în caz că îi mai trebuie. Da, ăsta e primul capac bătut, ăsta i-a rămas puzile. Ah. Cam despre asta a fost videoclipul ăsta scurt, astea fiind prezentate. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați de un like, share și o abonare la acest canal pentru că este gratuit. Capace pentru stâlpi metalici, cele casante versus cele moi. Ha, o zi bună, la revedere!